Curentul alternativ este un tip de curent electric care își schimbă direcția periodic. Spre deosebire de curentul continuu, DC, care curge într-o singură direcție, AC oscilează de obicei sub formă de undă sinusoidală. Frecvența curentului alternativ, măsurată în hertz, indică de câte ori pe secundă își schimbă direcția curentul. În majoritatea țărilor, frecvența standard este de 50 Hz sau 60 Hz. Într-un circuit AC, tensiunea variază și ea în timp, oscilând între valori pozitive și negative. Tensiunea efectivă, RMS, este valoarea medie a tensiunii care produce aceeași putere ca o tensiune continuă echivalentă. Reactivitatea. În circuitele AC, componentele reactive, condensatoare și inductoare, joacă un rol esențial. Ele stochează și eliberează energie, ceea ce duce la faze de tensiune și curent decalate. Impedanța este echivalentul rezistenței în circuitele AC, combinând rezistența pură cu reactivitatea. Impedanța se măsoară în ohmi, O. Undele electromagnetice sunt oscilații combinate ale câmpurilor electric și magnetic, care se propagă prin spațiu. Aceste unde nu au nevoie de un mediu material pentru a se deplasa. Spectrul electromagnetic include toate tipurile de unde electromagnetice, de la cele cu frecvență joasă, unde radio, până la cele cu frecvență înaltă, raze gamma.